urmări fotbalul din România? Îl urmăresc în fiecare săptămână, mă uit la rezultate, mă uit la goluri, pe Instat întotdeauna la golurile din divizia A, câteodată mai sunt unele de prin divizia B, mai urmăresc pe Ucluj ce mai fac prin divizia B, dar în divizia A de obicei da, știu cam ce se întâmplă. Și cum vi se pare nivelul? Aveți o observație de făcut? E greu de făcut, să zic așa, o comparație, pentru că eu văd meciurile din România, unde joacă echipe de același nivel. Ce am putut să observ așa a fost meciul direct dintre CFR Cluj și Young Boys, unde mai ales la Berna, Cluj a avut o viață foarte grea. Despre Dinamo mai știți ceva? Cum vi se pare situația clubului? Cred că nici eu nu mai știu, că în fiecare săptămână se schimbă antrenorii, se schimbă conducerea, jucătorii pleacă, vin, insolvență, faliment, nici eu nu mai știu care. Cred că în fiecare zi se schimbă ceva pe acolo și în fiecare zi o nouă conjunctură și o nouă situație. Mai aveți amintiri din perioada aceea în care ați câștigat campionatul cu Dinamo? Deci a fost, pe atunci aveam o echipă foarte bună, aveam o conducere extraordinară, deci eu zic că la începutul anilor 90 am avut ceva ce avem la ora actuală în Elveția. Serios? Da. Cu Rinus Israel? Sau cu Rinus Israel, cu Florin Halagian, Dumnezeu să-l ierte, cu Vasile Ianul, Dumnezeu să-l ierte, cu toată conducerea, toți oamenii care erau în conducere erau profesioniști. Deși Ianul a rămas cu o imagine proastă, a făcut și pușcărie la un moment dat, spuneți că era un conducător foarte bun. Eu zic că a făcut totul pentru echipă și totul pentru jucători. Eu cred că nu o să găsiți un jucător care să vorbească de rău pe Ianul. Și cred că pentru jucători asta a fost cel mai important în acel moment. Când ați venit în Elveția la început de la Dinamo, plănuiați să rămâneți aici? Să vă stabiliți? Nu. Deci eu am venit, practic, fiind așa mult în cantonament pe perioada aceea, am zis că vin în Elveția și fac 2 ani de vacanță. Jucând în divizia B, fără stres, fără cantonamente, cu o oră jumătate înainte de meci. Prima oară când am intrat în vestiar înainte de meci era muzică dată la maxim, toți râdeau. Ceva de neconceput pe vremea aceea în România. În România, regimul de cantonamente era cu mult mai strict decât e în fotbalul de astăzi. Mult, mult, mult mai strict. Deci eu cred că nu am numărat chiar exact zilele, dar cred că eram vreo 300 de zile în cantonament pe an, cu cupe europene, cu echipa națională și așa pe la Dinamo, foarte, foarte mult. Vechii jucători care spun fotbal a fost ca o pușcărie pentru noi, nu exagerează foarte tare. Pușcărie. Sper să n-ajungă nimeni să vadă ce înseamnă să facă diferența, o pușcărie, să trebuiască să compare. A fost un regim strict, dar a fost pentru toate echipele, a fost ceva normal în care am crescut în acel regim și pentru noi zic că acele succese și ale echipei naționale și echipele de club care le-au avut în cupele europene se datorează și faptului că aceste echipe făceau cantonamentele poate prea lungi, sigur prea lungi, da. Dar cred că pentru unitatea de grup era un element pe care mulți consideră ca nesemnificativ. Dar mai poate fi procedat astăzi la fel, cu cantonamente lungi? Ar mai accepta jucătorii de azi? Probabil că nu. Probabil că nu, pentru că este o altă mentalitate. Dar cred că în zilele de astăzi jucătorii sunt mai conștienți. Mai conștienți. Da. Ar trebui să fie mai conștienți că au alte posibilități. În ziua de azi, dacă joacă 10 ani la un nivel ridicat, cred că câștigă destui bani ca să poată să trăiască toată viața. Pe vremea aceea când jucam noi și înainte de generația mea, jucător senzațional care a avut o valoare incontestabilă, mult mai mare decât jucătorii de astăzi, chiar dacă au jucat 10-15 ani la un nivel înalt, cred că n-au putut, mai ales după Revoluție, să trăiască în condițiile care ar fi meritat. Adică n-ați rămas cu bani mulți după cariera de jucător din România? Nu, nu, nu. Bani mulți, deci acest cuvânt bani mulți este exagerat.